Din cauza la solita. Ia, nu mai hai că n-are... Să mă faci de râs atunci. N-am putut să le mai bine. Ia uite. Uite, cum a crescut. Tu. Uite, nu mai trebuie. Nu pune. Ia una. Hai, da, ți-arăt la lume. Gata, e ultima oară. Se împărtășește roaba lui Dumnezeu de la Elena pentru sănătate. Gata. Bun. Acum să ne suzetatea să ne gata, gălăgie mică. Păi te facem artistă. Cântăreață de ore. Are plămâni. Păi se vede. Învierea lui Hristos, văzând să ne închinăm Sfântului Domnul Iisus Hristos, Sfântul Hristos și Sfântă Învierea Ta, o lăudăm și o mărim că Tu ești Dumnezeul nostru, afară de Tine pe altul nu știm, că ești Dumnezeu Sfântul. Veniți să slăncioși și să ne închinăm Sfântului Domnul Iisus Hristos, crucii Tale ne închinăm Hristos, Sfântă Învierea Ta, o lăudăm și o mărim. Acum liberează pe robul Tău, Stăpâne, după cuvântul Tău în pace, că văzură ochii Tăi mântuirea Ta pe care le pun înaintea Tău. Lumină spre descoperirea neamului sfânt, poporul Tău binecuvântos. Se îmbisericește la religia totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mamă, două Natalii și două la nași. Să vă trăiască prunca să dați parte de ea. Dați-o la nașă. Gata, pui. Și acum, în ultimii timp, o poză și cu mine. Hai, fetele, nașă. Băi, că o poză. Nu. John! Ici, monsieur. Așa. Și ceilalți, familia, dacă vreți să vă apropiați. Gata, poftiți familia, vă faceți.